Where you go with the can in your hand. Hey Joe, where you go with the can in your hand. Se poate dansa încet pe sub mână. I'm gonna shoot my lady because you are not surrounded with another man. I'm gonna shoot my lady because she was here on the Russell with another man. Unde merg, mă, cu cuțitocul la mână? Doamne, apără și păzește. Mă, Ioane, mă! Unde merg, mă, cu cuțitul ăla? Feritul ăla bunul, nevastea și mâine. Da, bun, caut pe Lenuța. Eu cred că e pe terasă la rază, mă, acolo umblă după ăla. E cântă la pianie. Da, păi pe Lenuța o caut. Da, e că o pleca cu salariul meu, nu de alta.